2009, doamnelor și domnilor, vă prezentăm ceva absolut senzațional, în exclusivitate, pentru toată lumea. Vă invităm pe data de 23 octombrie la promoționul minor organizat de Bere, vin, whisky, gin, iubim din plin, spaga corupția, multe nu știm, nu glumim. Iar cu tradiție pe aici de când noi suntem mici, iubim să avem dolari, curând să avem servici. Ce pasă mie de găsirea globală, frontală, tală, banele să moară pe viață ușoară. Multe probleme, belele pe capul nostru vere, crezi că ne cace în continuu să ne lovim de ele. Să-mi vină prin la de să mă răpească, e cool, e nu-i pentru toți din țară, o să-i doară. Vrem banii cool, nu-ți facem bani, sunt filme, dăm țepe că-i bine și încă ține. Stilul românesc, fără tabule, pistoale, nu suntem în filmele americane. Stresul face victime, nu urmărești știrile, știi în direct cu toate crimele. Iubim personajele negative, infractorii, îi protejăm, îi cistim mai rău ca dictatorii. Răfăcătorii sunt șmecheri când au banii, dar ajung infractori când nu au organii. Americanii merg tare cu mașinile, ne lovesc cântăreții și cântărețele. Spirit latin, iubim cu mare foc, trădați în dragoste, eregizat cu noi nu-i loc. De când cu drogurile tare mari fac club, fetele ajung tot mai repede în mult. Sexul peste tot, de clasă sau la private spice non-stop. E cool de tot, vinorele spune de tot, la majorat vor gangbang, nu tort. Europa credea că venim s-o vizităm, surpriză, suntem aici s-o invadăm. I wanna live, I wanna carry on. Is this the life? I wanna live, I wanna carry on. Is this the life? Do you wanna carry on? Is this the life? I wanna get down. I said no, this is not fair. Everybody's talking and I really don't care. Why is the world so mean? I hope it's just a dream. I said no, life's not fair. I can change the world. Change the world. Te faci mare, vrea să fii vedere, independent, super inteligent. Toată lumea apare la televizor, se lasă filmați chiar la ei în dormitor. Oricine poate fi actor, că nu e greu, trebuie să abordezi producătorul cu tupeu. Spitalul de nebun are o gaură în gar, că mulți fug și nu știu când a fost scăpat. Apar în prime time, vaporul dau dame, producătorii își pleacă mâinile când se jură de mame. Cel cu globus n-are căutare, ce e la televizor e mult mai tare. Nu-ți trebuie talent, îți trebuie o gură mare. Când te faci mai mult de râs, regimul sare. Toți sunteți oribilați, dar stați și vă uitați. Nu ne pasă de fâșia, Gaza sau Irak. Adună un taică, am un tean de aruncat. Că lumea vrea să-și audă numele în microfon, și banii cum te zici că-i aruncă de la balcon. Orice amănitare, măcar un telefon, măcar o haină de firmă, măcar să fie domn. Unii compri și mai scumpe decât casa unde stau. Cheltuie inclusiv banii pe care nu iau. Ne place sportul, jucăm fotbal noi. După meciul se termină cu box, așa e la noi. Suntem o mare familie, n-avem ca frații, dar la probleme știi bine, fugim unii de alții. Avem multe biserici, că păcătuim cam des, pline de femei măritate din interes. Sud-est, România, undeva în Balcani, când aterizezi pe aeroport, ține bine de bani. Is this the life? I wanna live, I wanna carry on. Is this the life? I wanna live, I wanna carry on. Is this the